Salutare! Începem video de astăzi cu un iPhone 11 care zice că este muerto. Să-l vedeți și voi, arată grozav, nu face nimic dacă apăsăm butonul. Da, ca de obicei, începem cu o alimentare pe portul de USB. Să-l punem aici să-l vedeți și voi, în mijloc sus. Să vedem qu'est-ce que se passe. 5V, 3 mA. Sare la 130, pică înapoi. 160. Interesant. Poate avem noroc și noi de un 11 cu un scurt. Că în ultima vreme au fost cam ciudate 11-urile, în sensul că porneau așa normal și rămâneau la 150 de mAh. Un defect destul de tipic pentru ele. Le refaci plăcile, relipim plăcile, merge, după aia se întoarce iarăși în garanție. Sincer, cred că au ceva deconectat procesorul, ceva. No, am pus sursa de tensiune, care o vedem aici sus la PS1, în locul bateriei. Pornim sursa, puf, și avem un scurt instant. Da, astea sunt faine cu scurturi. Ok, am oprit sursa. Desfac flexurile de la ecran întâi. Pornim sursa. Scurtul este încă acolo. Bun. Cred că n-are rost să ne mai chinuim cu diverse. Voi desface telefonul, scot placa de tot și revin după, că durează un pic până desfacem toate mizeriile astea la 11. Da, bine, nici n-am mai stat pe gânduri. Am uitat direct la microscop, am scos placa. Îi voi desface bureții ăștia, fiindcă vreau să ne uităm un pic cu camera termală, să vedem de unde vine scurtul, dacă ne putem da seama. Să vedem dacă e necesar să desfacem plăcile, dacă nu. Și bureței ăștia ne încurcă vederea. Așa că îi scoatem. Bun, la 11 pe spate nu trebuie să scoatem mare aici o chestie de aia de subțire, că nu afectează cu absolut nimica. Așa, bun. Ca să ne asigurăm că facem treabă bună, punem și multimetru, să-l vedem pe ecran. Mai legăm o dată mufa de 11 de la sursă. Să dacă scurtul încă este acolo. 1, 2, 3. Da, bine. E cui, cum ar zice Micu. Este cui. Iau camera termală. Și hai să vedem ce se întâmplă aici. Bun. Să apropii un pic asta. Așa, cred că e mai bine. Camera termo. O conectăm la PâC. Vă pun și pe voi să vedeți. Like that. Pornim softul termal. Pornește el într-o vreme. Thermal camera. Probabil un scurt pe main. Acum nu știu unde sunt astea, că nu țin minte. Efectiv. Țin minte lucrurile de ieri pe azi, nu le observ bine. De exemplu, mi-a trebuit să mănânc un pateu într-o seară, că așa fac. Dau cu pateu și reglez din pâine. Și mi-a zis doamna să mă uit în cămară, într-un sertar, m-am uitat acolo, n-am văzut, erau 5 una peste alta, drept în nasul meu, jur. Că nu le-am văzut. Bun. Hai să pornim să vedem ce se încinge aici. Ia să vedem. Bun, ni se încinge în primul rând mufa de alimentare. Altceva nu observăm nimica. Nu văd nimica. Sursa își dă palpitații. Întorc placa pe spate.
Hai să vedem pe spate, vedem vreun semn? Da. Ia să mai încercăm o dată. Da. Deci vedem un semn acolo. Vedeți? Deci undeva aici. Și dacă ar fi... E interesant, ar fi undeva aici, lângă Nand. Dar aici nu observ nimica. Vedem? E pornit. 5 amperi. Nu prea observ. Dar pe spate, dacă ne uităm, ceva vedem. Hai să încercăm încă o dată. 3, 2, 1. Da, vedeți? Bun, descurtul este clar pe placa de jos. Așa că trebuie să desfacem plăcile. Revenim la microscop. Așa. Voi desface cu minte plăcile, că o să dureze un pic până pun plita, până găsesc plita corectă, până merge, pun pe pauză și revin. Bun. Plăcile sunt desfăcute. Curățăm mizeria asta termică. Bun. Curățăm un pic și procesorul. Curățăm și placa de jos. Așa. E întărit asta. Bun. Bun, cred că este ok. Nu mai știu pe unde se încălzea, sincer să vă zic, ca să mă uit să ne dăm seama. Da, putem face un test. Mega rapid. Bun, un pic că mi-am împrăștiat toată mizeria asta de pasta aici. E și uscată. Așa, hai să vedem. Deci, ca să facem un test rapid, punem placa de sus și încercăm să vedem dacă mai este scurt. O conectăm la sursă. Da, așa să vedeți și voi. Să nu ziceți că nu mă vorbesc. Așa. Și pornim sursa în 3, 2, 1. Și nu mai avem scurt. Bun. De aici, de pe interpozer, putem să-i dăm și un prompt to boot. Și ia uite, telefonul nostru are un boot normal. Da? Îl vedeți acolo, începe să buteze. Opresc sursa că nu ne interesează. Și continuăm cu placa de jos, care este de interes pentru noi. Acum hai să vedem. Dacă vedem ceva cu ochiul liber, nu vedem și nici nu vreau să pierd vremea. Așa că vom injecta un pic de curent. Așa vom face, voi porni în sfârșit sursa mea de injectat. Să vă arăt și vouă. Să vă arăt și vouă, dacă insistați. Sunt mega încântat de ea. Trebuie să caut o soluție să o filmez. Nu un pic. Bine, cam înghesuială aici la mine. Așa, bun. Hai să o pornim. Să înțelegeți întâi de ce nu o folosesc. Numai un pic de ce nu o folosesc gen tot timpul. Să oprim noise reduction-ul. Noise suppression. Îl scoatem. Și a vedeți ce se întâmplă când o pornesc. Da? Deci are un ventilator care ne omoară. Bun, hai să punem înapoi noise suppression-ul. Numai o secundă. Ok, close. Bun. Noise suppression înapoi. Output e off, da? Dacă îl pornim output-ul,
avem 0 volți. Deocamdată am 3 memorii, 1, 2, 3. Da, pe 1 am, cred că pus 4,1, pe 2 cred că am ceva de laptopuri, 20 și pe 3 am tensiunea mea de injecție de 0,9 volți. Acum încă e rece, teoretic trebuie să meargă un sfert de ceas să iasă bine treaba, 2,8 amperi, da? Acum eu pot să o setez, pot și eu pur și simplu să-i dau drumul și să pun eu pe, de exemplu, dacă vreau 1 volt, da, 1 volt, să vedem dacă facem un scurt acum, 3,3 amperi. Avem over current protection, over voltage protection, putem să setăm așa, putem să-l ținem oprit, clear, on, off, da? Îl păstrăm așa, fără over voltage protection, e pus pe 1 volt, nu mă interesează, la injecție vom folosi cei 0,9 volți, bun, ne oprim cu înregistratul aici și revin sus să vedem cum injectăm și unde. Și să vedem unde avem un scurt. Deci bănuim că ar fi un VDD main scurt. Hai să o luăm așa, să ne uităm noi aici să găsim o linie de main. Unde avem un main? Asta. Doamne, că din prima l-am găsit. Așa, și hai să ne uităm pe placa de jos să vedem care sunt main-uri. În primul rând, cum e orientată asta așa. Avem niște main-uri pe condensatorii ăștia doi, care vedem acolo în jurul chipului de baseband Power IC. This one here. Bun. Avem multimetru în diode mode. Hai să-l și conectăm la calculici să vadă toată lumea. Nu e bine ceva. Disconnect. Connect. Diode mode. Bun. E ok. Hai să-l vedem noi. Asta ar fi. Avem un scurt cui. Bun. Asta la alt la fel. Așa. Nu-i problema de război. Sursa cealaltă, PSU2. O vedeți sus. Hai să o conectăm. Da, e pusă pe 0,9 volți. Îi prind aici o masă cu crocodilul. Dilu, crocodilul și vom injecta un volt în main, deși în main teoretic putem injecta 4 volți ca ceasul fără probleme. Pregătim iarăși camera. De logistica asta ne dă de cap. Ne dă de cap. Bătăi de cap ne dă. Bueno. Hai să vedem. Trebuie să pornim iară softul de ca camera. Connect. Camera. Bun. Stă un pic să-și revină că e distrusă și e obosită. Și îi dăm un volt aici să vedem ce luminează. Da, chiar condensatorul ăla e scurt. Fantastic, bun. Hai că o țin cumva așa. Da, și pun pe ăsta la condensator. Ia uitați cum luminează. Deci chiar ăla pe care îl încercasem prima dată, a făcut figuri. Da? Ping, ping. Vedem că se încălzește și ăsta pe care pun proba. De la curentul care îl trage, la într-adevăr îi cui. Așa. Da, nu-i problemă. Un pic să mă strâng acum, desfacem camera și revenim la microscope. De mult n-am mai avut unul de ăsta cu un scurt. Ne place. Confirm. Îmi plac. Microscope și Canon. Bun. Deconectăm sursa. Nu ne mai trebuie acea sursă.
Stop. PSU2. Output off. Oprim. S-a făcut în sfârșit liniște. Și hai să vedem cum distrugem condensatorul ăsta. O să-i zicem un say hello to my little friend. Bun. Naci. Cu grijă mă sprijin în bobina asta, dar nu insistare că nu vreau să-l împing în baseband PMU. Fii atent că ăsta e Intel. Hai. Bun, și l-am scos condensatorul. Scos, rămâne. Îl înlocuim, cum zice Sorin, sigur că da, într-un episod viitor. Foarte tare, Sorin, ne place. Bun, și măsurăm iarăși main-ul, ne uităm sus acum, da, degeaba ne uităm că voi nu vedeți. Acum 3, 2, 1, ne uităm sus. Punct 318, da? Deci asta e main-ul. Punct 318 și schematicul. Schematicul zice punct 290. Nu, suntem aproape, nu avem ce să-i băgăm de vină. 290, 029, 0319. Tot acolo, bun. Asta a fost toată diagnoza și reparația. Acum urmează partea de rahat. Și aceea este să punem plăcile înapoi. Plăcile astea au... trebuie să-mi iau o hârtiuță, să punem sub plăcuță. Că altfel pedul ăsta portocaliu care îl vedeți voi aici la mine pe microscop, la microscop, suge toată căldura din placă, efectiv. Are un transfer termic teribil. Ați putea să-l folosiți la plăci video. Bun. Vedeți voi că aici pe interposer sunt niște spacere, nu peste tot, în unele locuri. Aici, cum vedeți voi, da, se vede clar unul care îmi stă perpendicular. Noi trebuie să le căutăm toate astea și când le găsim, venim, uite așa, cu aer cald. Am o diuză mult prea mare. Cu aer cald și le așezăm înapoi jos. Da? Aceeași chestie trebuie să facem și pe placa asta și pe cealaltă placă de sus. Bun, asta pare ok până aici. Mă uit așa. E ok. Aici ce avem? Avem o biluță acolo, cred că mi-am băgat eu penseta. Bun, asta e un pic într-o parte, dar nu ne interesează chestia asta. Și aici este ok. Bun. Hai să mai încălzim un pic placa. Și venim cu un bețigaș din asta de ureche. Prins 3. Am folosit 3. Și o curățăm bine de flux. Fluxul vechi îl dăm jos. Bun. Continuăm așa. Excelent. Uităm să nu rămână fărâme din asta de, cum îi zice, microfibre de asta, din ce Dumnezeu e vata asta făcută. Sincer, nu cred că ia bumbac. Bun. Luăm alt bețigaș. Așa, și asta se prezintă chiar bine, este pregătit să fie lipit înapoi. Bun, ne uităm la asta de jos. Iarăși facem aceeași mecherie. Ne uităm finuț la toate pedurile, să nu fie vreun din ăla ridicat în erecție. Așa.
Așa la prima vedere pare ok. Bun. Hai să o încălzim un pic și asta. Și la fel vei veni cu un bețigaș. Și nu-mi prea place cu bețigaș aici. Cred că voi folosi mai degrabă un burete. Fiindcă la bețigaș aici pe placa asta, cum nu e interpozerul ca la cealaltă, să fie ridicată, mi se agață firicele din asta, din bățul ăla și îmi rămân agățate de diverse piese de aici. Cu buretele e mai simplă treaba. Îi dăm un buret așa și după mai venim cu unul. Dacă și asta ia uite cum se face. Bun, și mai dăm un burețel. Așa, mi-a curs și pe pedul ăsta, da, eu zic că este mega ok. Voi încălzi numai un pic, dau aer cald ca să se evapore alcoolul. Da, și arată exemplar, zic eu. Bun. Luăm placa cealaltă, o mai încălzim o tură ca să putem să-i punem peste niște piște, niște flux. Da, avem nevoie de flux pentru o lipitură bună. Ca norocul că 11-urile sunt cu low melt și reușim să le lipim înapoi fără probleme, nu mai trebuie să, cum îi zice, să facem ribol la placa. Are și spacerele acelea, înseamnă că putem pune și greutate pe plăci, așa că îi dau acum bine cu flux și le punem pe plită. O să pretrecem un pic mai mult timp până la aliniem. O să mai aiurea de aliniat și aliniat odată, pornesc căldura, o las așa și când simt că e topită și plăcile s-au lipit cât de cât, pun greutățile și opresc plita și las greutățile până se răcește. Până se răcește plita cu tot cu plăci. Bun, na, asta e partea cea mai nasoală, care mie nu îmi place, și anume să aliniem plăcile, deși la 11 nici nu e așa de greu, pentru că placa e destul de mică și este doar dreptunghiulară, nu are formă de L sau chestii de genul ăsta. Bun, cum arată? Arată bestial. Bun. Pornesc plita, lipesc plăcile și revin când îți gata. Ram pam pam, am asamblat telefonul, era să fie. Am prins placa, numai shield-urile nu sunt prinse, le prindem și alea. Hai să-l băgăm în priză, să vedem ce face. Punem și multimetru să-l vedem. Sus, mă rog, sursa. Ne uităm sus la USB supply. Și hai să vedem ce se întâmplă când îl conectăm. Turăm, altă treabă. Avem Apple logo. Ne trebuie o hârtiuță. No, nu-i grabă, că 11 ăsta durează 7 ani până pornește. Bun, și așteptăm un pic să vedem. O să dureze ceva. Da, important e că a pornit. Până acum nu mișca nimica din cauza scurtului acela pe linia VDD main. Bun. Și avem aici un copil. Nu pot să vă arăt. Da. Avem touch. Avem baterie. Totul e bun. Asta a fost lucrarea. Ne plac asta cu scurturile. Mie chiar îmi plac. În ultima vreme mai rar au fost.
Da, sper că v-a plăcut, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!